În luna mai, la Suceava se cântă blues. Festivalul Internațional Blues Confusion, ediția a 7-a, Suceava, vă propune 3 zile de spectacol la 2 scene. Concerte cu artiști de top din Statele Unite, Germania, Irlanda, Belgia, Norvegia și România, workshop-uri și jam session-uri. Ca noutate absolută, un seminar de blues dedicat tinerilor artiști. Alte detalii găsiți pe pagina de Facebook a festivalului, precum și pe site-ul oficial suceavablues.ro. Abonamentele și biletele se pot achiziționa atât online cât și de la restaurantul Centrul Vechi. Nu uitați, pe 19, 20 și 21 mai 2016 are loc la Suceava, în oraș și pe platoul Cetății de Scaun, Festivalul Internațional Blues Confusion. Acest proiect a fost realizat în asociere cu Primăria Municipiului Suceava și Consiliul Local Suceava și în parteneriat cu Muzeul Bucovinei și Centrul Cultural Bucovina.